Salutare, toată lumea! Eu sunt Robert. Mă uit acolo. Și astăzi vreau să vă arăt ceva. Deci am pătrățele. Vă arăt imediat ce vreau să vă arăt. Vă arăt imediat ce vreau să vă arăt. What? Da. Această casă vreau să vă arăt. Această parte din ușă. Intrăm pe ușă. Am puțin lag. Deci FPS-uri. Aici avem un fel de living. Stai aici, citești tu. Stai aici, citești o carte. Hop. Aici avem living. Stai, te uiți la TV. La TV. A spart TV. A spart televizor. Nu trebuie să știe nimeni. O să spun eu după. Lăsăm așa. Îl punem pe ăsta așa. În cel mai șmecher televizor. Aici avem o masă. Fiecare cu farfuria lui, cu cana lui, pământ. Cu totul. Ieșim, vă arăt la final etajul. Aici avem un bar. Aici avem niște mâncare. M-am trezit. Foc. Pe aici. Înapoi. Asta o las aici. Pe aici. Te pălași. E al meu. Și vreau să vă arăt aici ceva cu restul. Deci aici e doar unul, da? Sunt pe buton, îl dă pe ăsta. Se pune altul în locul lui. Mai era un loc în care se face așa. Nu știu unde. Aici avem un loc în care stai. Poți să stai aici. Aici avem te relaxezi la soare, te bronzezi. Asta e partea. Aici avem o trambulină. Acolo o cascadă micuță, acolo. Aici, dacă vrei să stai, aici face apică. Face apică. Uite și aici cu pui. E aceeași chestie ca și la aia cu iepuraș. La aia cu iepuraș prăjiți. Dați că mai am o parte de la casă să vă arăt. La casă. Uite aici. În garaj. O mașinuță care am cumpărat-o ieri. Fac vrum. Uitați-vă conduc. Așa. Mai am o mașină aici. Tot ca aia, tot ieri am cumpărat-o. Da, tot mașină de curse. Aici am o motocicletă la care fac așa.
Așa, și mai am o mașină care asta nu trebuia să ștergi greșeam, dar arată mai frumos fără. Așa, mai frumos. Salve. Punem un pui aici. Glumesc. Și acum mergem la etaj să vă prezint. Uitați, etajul. Poate o să fac și mult showcase-uri. Și pe harta asta, dacă o să fac mult showcase-uri, pe harta asta o să fac. Aici acum. Da, acum hai la etaj. Nu cine știe ce la etaj, mă uit așa. În partea asta îmi place să sare aici. Și ai balcon. Și dacă vrei, uci aici. De aici nu mai poți să urci, de aici nu mai poți să urci. Dar mergi pe aici. E frică să nu cași, de-aia am pus cu asta așa. Mi-a reușit. Da, am mai încercat odată și mi-a ieșit, dar acum nu mai este. Mai încerc o dată? Hai să luăm o gură de tortuleț. Luăm o gură de tortuleț. A fost foarte delicios. Ce faci, mă? De ce ai intrat în casă? Mai de așa aici un tablu. N-a văzut nimeni nimic. Da, aici e patul meu. Cam nu e al meu. Asta nu e cam meu. Aici am un cufăr în care se află nimic. Aici am o plasmă. Sper să nu strici pe asta. Aici o să-mi pun eu calculator de gaming. Așa, aici am mini băița mea. Da. Mă trebuia aici. Stai. Așa. Aici lumină. Așa, hai să-l mai uităm. Nu doar asta cu vedeți, mai sunt. Mai e aici calculatorul meu de gaming, care o să-l mut în cameră. Da, alea-s boxele. Aici e camera mea normală, adevărată. Hai, mă. Asta nu știu de ce-i pus aici. Duce și pe el. Asta e... Asta nu e lumină. Asta e așa. Ce să vezi? Aha. O dau pe asta, asta e. Bine, dau pe cap. Așa. Va fi roșu. Gata. Hai o dau după. Așa. Ăsta e patul meu. Am patul și nu mi-a dat. Gata. Nu știe nimeni ce am făcut. Am reparat tot. Nu știe nimeni. Asta e televizorul meu din cameră. Mi-a dat cu ciupercă. Mi-a dat cu ciupercă. Așa, și aici am un mini balcon. Și de la balcon eu mă sinucid. Și beau sapă în tine. Speram să nu mă dă. Ce chestia asta aici?
Asta e o mașină, ceva. Cred că s-a distrus din casă. Nu s-a distrus. Da. Aici. O sună? Era de sticlă. O sună la băuță. O băuță? O să... Da. O să... Nu știu. Trebuia să pun muzică. Mă iau. Aici. Doamne ferește! Miluiește carnea! Vreau să fac un shake de carne. Vreau să fac ceva. Vezi să bubui. Vezi, da sau nu. Da, comentariul să fac episod special, o bubui eu casă. Îmi bubui casă. Hai că pot să fac să bine în casă. Hai să fac până asta, din greșeală. Nu, ce să sub baterie. Așa mă fi cum să dea. Și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Robert și noi ne auzim